Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Mulțumesc tuturor celor care s-au alăturat acestui canal de YouTube, chiar dacă sunt persoane din străinătate. Pentru cei care doresc o etalare privată, mă pot contacta în privat fără niciun fel de problemă. Bun. În descrierea videoclipului aveți toate detaliile. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. O să vă las câteva secunde să vă alegeți varianta în cazul că aveți nevoie de mai mult timp, dar dacă aveți nevoie și de mai mult timp, bineînțeles că puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu voi începe cu prima variantă. Hai să vedem pentru cei de la prima variantă cam cum va fi următoarea voastră conversație cu persoana la care v-ați gândit. Hai să vedem. Wow! Și o să înțelegeți de ce am spus wow, pentru că mi-au ieșit deja două cărți și văd aici niște schimbări de comportament. Dar să vedem exact despre ce este vorba. O să pun și o altă lumânărică pentru că văd că asta deja s-a consumat. Așa. Bun. Așa cum am spus, aici sunt niște schimbări de comportament din partea persoanei voastre la care v-ați gândit. Această persoană încearcă să se apropie de voi de această dată prin iubire, adică în sens de că vine să ofere puțină iubire, vine să vă ofere un pic de romantism. Aici, chiar dacă sunteți la început de relație, pentru că în multe cazuri aici, da, într-adevăr, puteți fi la început de relație. Dar chiar dacă nu sunteți la început de relație, este o relație mai veche, dar poate că ați avut o perioadă în care ați stat despărțiți sau ceva de acest gen, deci indiferent de situație, această persoană vine și vă face o invitație, o propunere, da? Încearcă să facă ceva romantic. De această dată pot să spun că această persoană încearcă să se apropie puțin mai serios, dar mai subtil, vine înspre voi. Această persoană are un comportament destul de elegant, dar uneori este mai elegant decât este de fapt. Iar acest lucru pe voi cumva vă pune pe gânduri. Măi, oare vorbește serios sau nu? Ceva de acest gen. Da? E clar că dacă deja cunoașteți această persoană și această persoană nu s-a purtat așa până în acest moment, e clar că vă dă de gândit, vă dă de bănuit ce se întâmplă, de ce are un astfel de comportament, ce vrea să obțină. Dacă sunteți la început de relație, da, vi se pare că această persoană, și nu doar că vi se pare, dar cred că această persoană se poartă mult mai elegant decât persoanele cu care voi ați fost într-o relație sau față de persoanele pe care le-ați cunoscut până în acest moment. Și cumva acest lucru e posibil să spuneți ceva de genul, dar oare adevărat? Oare mi se pare? Da? Sau cumva sunt anumite lucruri care ies puțin în evidență și vă dau de gândit. Aici să știți că ca și zodii
Vorbim în primul rând despre persoane din zodia Rac, Scorpion, Pești, dar bineînțeles că putem vorbi și despre persoane cornute, cum ar fi Berbec, Taur, Capricorn, dar putem vorbi inclusiv și despre persoane din zodia Balanță. Dar voi știți că eu nu țin cont de zodii, pentru că fiecare dintre noi avem câte o zodie, da? Putem avea planetă, lună, ascendent și așa mai departe, în câte o zodie. Bun, dar hai să vedem despre ce mai este vorba în următoarea voastră conversație. Că faptul că se poartă elegant e bine, dar haideți să vedem totuși de ce se poartă atât de elegant. Păi, de ce se poartă această persoană elegant? În primul rând, se poartă elegant pentru că își dorește să obțină ceva de la voi. Aici, această persoană, într-adevăr, este și genul de persoană care nu se teme de greutățile care apar în cale. În același timp, este și acel gen de persoană care își dorește să fie lider, să fie șef, dar chiar să-și atingă scopurile. Aici este foarte important să înțelegeți care sunt scopurile acestei persoane, pentru că această persoană vrea să obțină ceva de la voi neapărat. Și dacă pentru a obține lucrurile respective trebuie să vă seducă, atunci va face acest lucru. O să mai vedem pe parcursul etalării exact despre ce seducție este vorba, pentru că aici este foarte clar, două aspecte. Această persoană, în primul rând, își dorește doar să vă aibă și cam atât, indiferent cât voi spuneți nu, da? Dar în același timp este și genul de persoană care vrea să arate că își dorește stabilitate, că își dorește să treacă la un alt nivel alături de voi. Și atunci trebuie să vedem exact despre ce este vorba. Hai să vedem ce vrea de fapt această persoană de la voi. Ce vrea de fapt această persoană de la voi. Aici, așa cum am spus, cred că este vorba în mare parte de persoană pe care ați cunoscut-o de ceva timp, cu care poate v-ați certat, poate chiar v-ați separat. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană regretă ceea ce s-a întâmplat în urmă. Regretă faptul că v-ați despărțit. Regretă faptul că nu mai sunteți împreună. Sunt foarte multe regrete din partea acestei persoane față de voi. Aceste regrete sunt într-adevăr, poate și din cauza faptului că v-a pierdut ca și partener de viață, dar aceste regrete sunt și datorită faptului că a pierdut, să le zicem, beneficiile pe care le avea alături de voi. Pentru că alături de voi, această persoană s-a simțit împlinită, această persoană a avut tot ce își dorește, această persoană aș putea să spun că era ușor arogantă, în sensul că nu mai era nimeni cum era el sau ea. Dar ce să vezi, uite că odată cu despărțirea de voi, toate aceste lucruri s-au cam dus pe apa sâmbetei, nu mai sunt. Și atunci e clar că această persoană este în stare acum să vină să facă tot felul de lucruri din astea romantice pentru a vă atrage înapoi. Următoarea voastră conversație aici, din punctul meu de vedere, va fi o conversație destul de calmă. Nu neapărat pentru că persoana nu este genul de persoană care să-și iasă din fire sau ceva de genul, dar își dorește cu atât de multă ardoare de a se împăca cu voi, încât
va face tot posibilul să nu își ia să din fire. Într-adevăr, veți discuta și despre chestiuni de zi cu zi, veți discuta tot felul de lucruri despre prieteni și despre familie și despre absolut orice, doar că aici un pic de mică atenție. De ce? Pentru că veți ajunge și în punctul de a discuta despre partea financiară. Acolo trebuie să fiți puțin atenți sau atente. De ce? Pentru că în momentul în care veți discuta despre partea financiară, pentru că cumva, din punctul meu de vedere, partea financiară rămâne cumva la sfârșit, adică discutați despre tot felul de lucruri, glumiți, râdeți, da? Pentru că această persoană încearcă să tatoneze terenul. În momentul în care ajungeți la partea financiară, acolo trebuie să fiți atente, pentru că această persoană, de fapt, asta și urmărește, pentru că, așa cum am spus, odată cu separarea de voi a pierdut toate aceste beneficii. Iar pierzând aceste toate beneficii, e clar că nu este la îndemână, nu este foarte bine. Și dacă pentru toate aceste lucruri trebuie să se reîntoarcă la voi, se reîntoarce. De ce nu? De asta și la partea de început o să încerce să vă ducă puțin cu zăhărelul. O să discute despre orice altceva până când vede că sunteți voi suficient de calme încât să aducă în discuție și partea financiară. Dar hai să vedem dacă această persoană are sentimente față de voi. Dacă această persoană are sentimente față de voi. Dacă această persoană are sentimente față de voi. Are sentimente față de voi, nimic de zis, dar nu sunt acele sentimente profunde pe care voi le căutați. Această persoană, aș putea să spun că are sentimente de moment, poate căuta anumite aventuri, da, în acest moment, dar nu cred că va face niște pași concreți în acest moment. Dar hai să vedem și cu cărțile de mesaje ce altceva vrea să spună această persoană. Da? Ce altceva? Bine, că înainte să vă întâlniți cu această persoană, cred că va face inclusiv un mesaj. Hai să vedem. Această persoană, în primul rând, a zis 7 luni. Probabil că relația voastră poate să dureze de 7 luni, vă cunoașteți de 7 luni, nu știu, este ceva în legătură cu 7 luni. Sau poate că vine și vă spune că mai are nevoie de 7 luni până să facă pasul decisiv față de voi. Da? Până să vă ceară în căsătorie, până să vă căsătoriți, ceva de acest gen. Această persoană însă are și o frică dacă o să plecați și voi din viața acestei persoane. De ce? Pentru că această persoană se pare că în viața sa a suferit destul de mult de pe urma relațiilor, în sensul că anumite persoane au plecat din viața sa. Da? Curățenie. Da, poate că această persoană vrea să facă curățenie în viața sa sau în mintea sa, după care spune destul de clar, revin. Da? Hai să vedem altceva, ce mai spune această persoană. Cine știe, poate spune și în cât timp revine. Hai să vedem. Wow. Înșelătorie. Asta poate să fie faptul că această persoană poate v-a înșelat. 5 ani. Poate v-a înșelat de 5 ani sau nu știu ce vrea să fie cu 5 ani. Dar poate voi știți mai bine, cu siguranță voi știți mai bine decât mine și are nevoie de o pauză în care să stea singur sau singură. Cred că despărțirea voastră aici, din punctul meu de vedere, dacă este o separare între voi doi, a fost premeditată, ca să zic așa, încât pentru că această persoană are nevoie să stea singur sau singură, așa cum ne-a ieșit și puțin mai devreme, pentru a-și pune ordine
în gânduri, pentru a gândi lucrurile puțin mai clar în legătură cu voi. Dar, din punctul meu de vedere, după ce această pauză, în momentul în care revine, pentru că și spune că revine, lucrurile vor sta mult mai bine între voi. Este o etalare destul de pozitivă. Da, cam astea au fost informațiile pentru voi și voi trece și la următoarea variantă, să vedem și pentru cei de la varianta cu numărul 2. Da? Aceste cărți, varianta numărul 2, hai să vedem și pentru voi cum va fi următoarea voastră conversație. Hai să vedem cum va fi următoarea voastră conversație. Păi, mi-e foarte clar că aici va exista în primul rând o conversație de la distanță, nu față în față. Iar următoarea voastră întâlnire, aș putea să spun că este undeva în parc. Iar întâlnirea voastră nu cred că este o întâlnire planificată, ci mai degrabă aș spune că este o întâlnire pur și simplu față în față. Adică mergeți cu gândul că la cumpărături sau nu știu, la niște prieteni, ceva de genul, și acolo întâmplător vă întâlniți cu această persoană. Nu este, de asta spun, nu este o întâlnire planificată, ci mai degrabă aș spune că este o întâlnire întâmplătoare. Ideea este că tot ce se întâmplă este imprevizibil. Atât întâlnirea, dar și discuția cu persoana respectivă. Aici vorbim despre zodii de foc, unde predomină destul de mult Săgetătorul, dar bineînțeles că vorbim și despre zodia Rac, Scorpion, Pești, vorbim și despre zodii de aer, da? Deci avem mai multe zodii. Bun. Dar hai să vedem. Am văzut că este o întâlnire imprevizibilă. Și tot ce se întâmplă este imprevizibil. Dar hai să vedem totuși care este situația sau ce discuții sunt. Hai să vedem. Cum va fi următoarea voastră conversație? Aici, iarăși mai văd faptul că unul este destul de detașat, iar celălalt se stresează destul de mult. Cred că persoana care stă mai detașată sunteți voi, iar persoana care se va stresa încât să vă convingă este cealaltă persoană la care voi v-ați gândit. Într-adevăr, există foarte multe regrete, atât de o parte cât și de cealaltă. La voi este regretul că poate v-ați implicat prea mult în această relație. La cealaltă persoană este regretul că v-a pierdut. Însă, ideea este că aici, indiferent de discuția dintre voi doi, voi îi dați de ales acestei persoane. Nu este că îi spuneți foarte clar te vreau sau nu te vreau, ci mai degrabă îi spuneți ori alegi calea asta alături de mine, ori te duci pe calea ta. Încât această persoană nu știe ce să facă, pentru că pe undeva nu ar vrea să vă piardă nici pe voi, dar pe undeva ar vrea să aleagă partea care îi convine. Ce să facă? Hai să vedem totuși ce alege această persoană. Hai să vedem ce va alege. Va alege pe voi? Da. Deci aici e un da foarte, foarte clar. Va alege pe voi și nu doar că va alege pe voi, dar
este dispus sau dispusă, inclusiv să ajungeți la punctul de căsătorie în cazul în care nu sunteți căsătoriți. Dacă deja sunteți căsătoriți cu această persoană și nu ați divorțat, da? Aici poate să existe inclusiv o consolidare mai clară a căsătoriei. Puneți mai mult bazele acestei căsătorii. Hai să vedem, pentru că exact ce spuneam, tot este o situație de a alege, poate nu știu dacă este vorba despre a alege o altă persoană sau o altă situație, dar să presupunem, și nu doar să presupunem că pot fi și situații de trio, dacă se va detașa în totalitate de cealaltă parte, indiferent dacă este vorba de o altă persoană sau o altă situație. Se va detașa în totalitate de cealaltă parte? Ia să vedem. Da, clar, se va detașa de cealaltă parte. E adevărat că va avea niște zile sau o perioadă în care va suferi sau va avea anumite regrete, dar odată ce va ales pe voi și va alege pe voi, nu se va mai uita în cealaltă direcție. Asta este un lucru destul de bun. Bun. Dar haideți să vedem și mesajele pe care poate mai vrea această persoană să vi le spună. Ideea este că aici văd că vorbim despre o împăcare. Cred că v-ați gândit la o împăcare cu o anumită persoană. Și da, uite că împăcarea se produce. Și nu doar că se produce, dar ajungeți inclusiv la căsătorie. Dacă v-ați dorit de foarte mult acest lucru, uite că se și întâmplă. Dar hai să vedem ce mai... Noiembrie! Wow! Suntem în luna noiembrie. Deci această persoană posibil să vină la voi acum în această lună noiembrie. Și ne-a ieșit inclusiv și cartea negociere, ceea ce ne-a ieșit puțin mai devreme când am spus că îi dați de ales, da? Deci vedeți cum cărțile se... Bun, hai să vedem altceva. 5 ani. Ce e aici cu 5 ani? Ai și la prima variantă 5 ani. Ce se întâmplă aici cu 5 ani? Invidie, posibil să fie foarte multă invidie pentru relația voastră. Hai să vedem ce altceva mai avem. 4 luni. Sunt într-o relație acum, ceea ce vorbeam despre situație de trio. Poate că voi exact asta îi dați de ales, să vă aleagă pe voi sau cealaltă persoană, iar el posibil să vă spună că nu poate să facă această alegere chiar acum, dar ideea este că de făcut această alegere o va face. Hai să vedem altceva, ce vrea să ne mai spună această persoană. Vreau să avem o familie împreună. Ia uite ce muncă suplimentară. Probabil că trebuie să aveți mai multă răbdare, să munciți mai mult la relația voastră ca să fie mai solidă. E mai bine să rămânem împreună. Ia uite ce frumos. Da? Deci foarte, foarte frumoase cărțile și pentru voi, cei care ați ales a doua variantă. Așa că fiți atente la tot ce se întâmplă acum în luna noiembrie, că se pare că evenimentele frumoase vin acum în luna noiembrie la voi. Așa că așteptarea voastră a cam luat sfârșit. Chiar dacă suntem la începutul lunii noiembrie și mai este puțin, și mai este mult, mă scuzați, și mai este mult până la sfârșitul lunii noiembrie, uite că tot trebuie... Important că lucrurile frumoase vin în viața voastră, trebuie să mai aveți răbdare. Știu că o să-mi spuneți, mai este mult. Așa cum a trecut aproape un an de zile, da, că suntem în noiembrie și mai avem o lună de zile și se sfârșește anul, așa trece și această lună, dar ideea este că această persoană poate reveni în viața voastră în orice moment, pentru că
Pentru unii poate reveni astăzi când vedeți acest videoclip, sau mâine, sau poimâine, sau săptămâna viitoare, sau, cine știe, la sfârșitul lunii noiembrie. E clar, depinde acum de energia fiecăruia dintre voi. Și, bineînțeles, și energia persoanei la care voi v-ați gândit. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!